imaginație. Vreau ca fiecare din această sală să vă imaginați că sunteți CEO unei companii mari. Să zicem 100.000 de angajați. Este dimineață, sunteți la birou, aveți cafea în dreapta, laptopul în stânga și bineînțeles că în fiecare dimineață vreți să vedeți ce s-a mai întâmplat pe internet, care sunt știrile. Așa că după ore de citit toate noutățile, vă decideți că în sfârșit este timpul să închideți Facebook-ul și să vă apucați de muncă. Nu închideți Facebook. De data aceasta, vreți să aflați ce s-a întâmplat în ultimele 24 de ore în compania dumneavoastră. Așa că vă conectați la rețeaua dumneavoastră de comunicații interne. Ce să vedeți? Echipa din Singapore a mai angajat 10 persoane. În România a apărut o nouă echipă care interacționează cu departamentele din Chennai și New York pentru soluții de facturare și procesare de comenzi. Doriți să aflați mai multe despre această echipă din România, așa că accesați numele ei și acolo aveți acces la profilele tuturor angajaților și membrilor echipei. Pentru fiecare profil în parte, vedeți toate interacțiunile pe care le are în companie cu ceilalți angajați cu care lucrează. În plus, vedeți toate activitățile pe care le face și toate informațiile de care are nevoie pentru a face activitățile respective. Partea cea bună este că și restul angajaților au acces la aceleași informații ca și dumneavoastră și astfel ei înțeleg rolul pe care îl au în organizație și impactul pe care îl au în proces de la un capăt la altul. Această cunoaștere este posibilă datorită faptului că folosiți singura platformă de pe piață care oferă așa ceva. Iar această platformă am creat-o noi și se numește Business Elevate. Probabil vă întrebați cum își iau informațiile această platformă. Mai mult ca sigur este o persoană care bagă informații de la un calculator pentru toți angajații, creează graficele și apoi le postează pe platformă. Ei bine, aici intervine noutatea produsului nostru. Pentru că ceea ce oferim noi permite angajaților, platforma își ia informațiile automatizat și creează graficele automatizat în funcție de datele pe care fiecare angajat le bagă, le introduce de pe profil personal. Noi vindem această platformă către companii sub formă de abonament lunar care variază între $1 și $5 pe utilizator. Ca să vă faceți o idee, dacă am avea 1 milion de utilizatori, asta ar însemna între 1 milion și 5 milioane de dolari pe lună venit. Ceea ce vreau să rețineți din această prezentare este faptul că Business Elevate nu este doar un produs nou pe piață, Business Elevate este un produs care creează o nouă piață. Vă mulțumesc! Mi-a plăcut aici la sfârșit, cred că ai terminat foarte bine. Aici la sfârșit ai avut cea mare... Da, se poate, vezi? Și trebuia să încep cu asta, cu sfârșitul până la urmă. Era mult mai simplu. S-a mai zis asta. Și apropo de business, de ce elevator? N-am văzut nicio elevator pe aici. Este o poveste lungă, care a durat 2 zile, în care am încercat să găsesc cuvinte care să rimeze și la acest cuvânt am găsit, a fost singurul domeniu care părea profesional și liber pe care l-am cumpărat. Deci n-are nicio treabă cu business-ul tău. Are treabă prin faptul că folosind serviciile noastre, compania dumneavoastră va fi elevată. Sună mai bine în engleză. Acum că ai elevat-o, hai să ne imaginăm așa. Tu vrei să vinzi produsul unei companii, da? Exact. Ai în fața ta bordul companiei, făcut din încălțări aici la masă. Care e persoana cheie din bord cu care ai de făcut vânzare? Cui te adresezi? Aici depinde. Putem să vorbim cu CEO companiei, pentru că de el depinde, pentru că de la CEO depinde implementarea acestei platforme. Mai degrabă, întrebarea este ce aș putea să-l întreb pe CEO respectiv. Nu, întrebarea mea este ce ai putea tu să-i spui. Cum ar putea să știți tot ce se întâmplă în compania dumneavoastră? N-ai înțeles ce ți-am zis. Eu n-am nevoie de întrebări, eu am nevoie de răspunsuri. Asta este întrebarea. Nu, asta e întrebarea mea pentru tine. Ce aș spune eu unui potențial cumpărător ar fi cum v-ar interesa
să cunoașteți tot ce se întâmplă în compania dumneavoastră. Dar în orice nu moment pierd dați timpul. Am 100.000 de angajați, așa cum ai arătat mai devreme, ceea ce oricum este total nerealist, că nu ei ajunge să întâlnești un astfel de CEO cu 100.000 de angajați. Și nu. Lucrez într-o companie cu 300.000 de angajați. Și atunci te întreb, ce vrei să învinzi și cui? Eu CEO n-am timp de tine. Poate are CFO, poate are CIO. Quality experts. Domnul profesor Nicolescu? Eu sunt CIO, te întreb. Punem trei elemente pentru care să apelezi la servicii de tale, să muncă. 3 argumente, 3 propoziții. Și asta până ajungi cu liftul la ultimul etaj. Trei. La etajul 3. Primul element este faptul că eliminăm blocajele informaționale care au loc între 2 sau 2 departamente de angajați. Asta vă spun din experiență. Vă spun din experiență, pentru că alt argument este cunoașterea. Cum a spus și dumneavoastră, suntem într-o economie a cunoștințelor. Această platformă oferă cunoaștere profundă a angajaților până la nivel de ultimul angajat din companie. Aici putem să găsim informații despre toți angajații. Al treilea este ușurința cu care putem să găsim pe cineva în companie. De intranet ai auzit în general? Am auzit, folosesc foarte prost merge. Bun. Eu spun din experiența noastră. Suntem o bancă, pot să spun, relativ mică. Avem în jur de 350 de angajați. Am dezvoltat un proiect oarecum asociat cu un intranet și ne-a luat în jur de 6-8 luni să-l implementăm. Am văzut pe ultima pagina prezentării tale că intenționezi să ajungi de la 1000 de utilizatori care... Da, bun, la 50.000 de utilizatori anul viitor. Adică într-un interval de un an, intenționezi să ai o creștere de 5.000 la 100 business. Extrapolăm puțin, ok, nu durează 8 luni de zile implementarea unei astfel de soluții care trebuie să o adaptezi pentru clientul respectiv, că nu-i livrezi un memory stick și el să dezvoltă, pentru că înțeleg că veți fi implicați. Unde forța de vânzare, cum vezi totuși această, dacă am înțeles mai bine. Partea bună cu această platformă este că nu necesită foarte multă implementare. Funcționează ca Facebook. Fiecare își face un profil și fiecare știe cu cine interacționează în companie. Eu, ca angajat, știu că trebuie să primesc muncă de la persoanele acelea și să dau muncă mai departe. Știu că atunci când primesc anumite tipuri de muncă, trebuie să am informațiile respective și apoi să dau informațiile celelalte mai departe. Securitatea informațiilor, îți spun, exact. Această noțiune îți spune ceva? Nu știu dacă ați auzit de Lean Startup, dar așa plănuiesc să lansez această afacere. Noi acum vrem să validăm piața și în Piața te validează pe tine. Și în al doilea rând vrem să creăm un produs pe care lumea și clienții cu adevărat o să vrea. Vrem să vedem ce vor de fapt clienții. Eu am viziunea, eu am făcut planul, eu am băgat bani în afacerea asta. Dar vrem să vedem clienții ce vor și apoi știm că o să avem nevoie de foarte mare investiție ca să ducem asta la un nivel la care merită să fie. Oprește-te, eu spun ceva. Mai bine vezi ce vor clienții și după aia faci bani. Exact. E mai logic. Am creat o soluție minimă. Ok, am și eu un comentariu. Nu văd aproape nicio diferență între un RP sau un CRM în ceea ce propui tu. Sunt elemente care se regăsesc, care sunt pe piață, care se vând. Acum eu să spun o chestie, pentru că aici schimbăm și cunoștințe și învățăm unii de la alții. La noi în firmă a venit prin Erasmus pentru tine întreprinzători, un întreprinzător neamț, tânăr, care știi ce făcea? Prezenta CEO-ului de care menționai tu și care nu aveau timpul necesar să petreacă pe net sau să-și ia alte informații, prezenta noutățile în domeniul IT. Așa încât el să ia decizia cea mai bună. Să schimbe calculatoarele, să-și ia softuri noi și așa mai departe. Ei neavând timpul necesar, ocupându-se de cu totul altceva, să se intereseze ce anume se mai întâmplă pe piața IT. Asta făcea și eu am înțeles foarte simplu ce făcea și el monetiza foarte bine afacerea. Ce n-am înțeles până acum e ce faci tu.
Eu n-am înțeles nici până la sfârșit. E Principal- vina mea, dar să știi că nu am înțeles. Principalul nostru avantaj competitiv este faptul că platforma se creează singur. Imaginea companiei noastre se creează singură prin datele pe care fiecare angajat din companie le va introduce pe platformă. Asta făcea Chimera. Exact, asta se poate face. Platforma va atrage după sine și atenția experților în calitate din companie, atenția managerilor echipelor mici. Nu, deci cineva trebuie să valideze datele alea, că dacă lași genul ăsta de date la îndemânat, fiecare este acolo un haloi, mă, fiecare zău, de fiecare trebuie să vină să valideze.